scriitor și jurnalist, Dumitru Oprișor. Este un prieten bun al autorului și cred că ar putea să spună câteva cuvinte. Da, eu știu bine volumul, am citit pe grupaje, pe etape, pendele. Până la cap. Și pe gratis. În tot acest timp am avut, firește, și unele obiecții pe care el le-a acceptat, altele și cele mai multe. Nu știu, ceea ce mi se pare firesc, că ține de gust, de cultură, de filozofia fiecăruia. Nu vreau să-i mănânc pâinea domnului Danciu, care este un știut critic și istoric de la arte, și nu sunt un critic, nu sunt istoric, dar vreau să spun că George Scrintea a avut puterea, curajul, nu știu, așa simțit, să se desprinde sau să iasă din el și să scrie altfel decât cum îl știam măcar cei care îl citim. Sper când să aibă atâta cărți să împartă măcar celor care au venit, să rămână fiecare cu lectura sa și să... Sunt convins că orice cititor găsește, și poate asta e avantajul poeziei, măcar un poem care să-i pice la suflet. Dacă e adevărat ce spune că, de fapt, scriitorul să scrie pe sine cu viața, cu experiența, cu trăirile sale, știindu-l, cum s-a spus, prieten atât de apropiat, Scrinte și aici are rupel de rit. În sensul că ducem niște întâmplări din prima parte a existenței pe care le spune, le retrăiește, scriitoricește, cu vârsta maturului. Știu de proiectul lui că până la 70 de ani vrea să publice fiecare anul volum și după volumul 67-68 o să lipsesc un an. Nu sunt trivial. Pudicule. Nu pudic. Lasă-mă să fiu consent. Și el persistă că nu se va abate de la drept. Îl felicit. Îi doresc să manifeste firesc că și în scris, ca și în viață, dacă ești firesc, ești mai cuvântul. Mulțumim! Da. Scriitorul și criticul literar Mariano Dangiu, de la Uniunea Scriitorilor din Timișoara. Alt prieten al autorului. Din copilărie. Întotdeauna este o foarte mare bucurie pentru mine când mă invitați aici la dumneavoastră, pentru că aici la Lugoș am întotdeauna sentimentul că aerul, poezia, literaturii, al culturii este altfel decât altunde. Zic eu mai sincer, mai pur, mai curat și mai cald, chiar dacă din păcate, în sală e rece. Când George Scrinte mi-a adus acest nou volum spre lectură și adăugând rugămintea de a scrie ceva pentru coperta a patra, vă mărturisesc că nici măcar nu m-am uitat și nici nu știu, chiar încercam acum să-mi aduc aminte dacă ceea ce mi-a dat atunci avea sau nu avea foaia de titlu. Încep să mă îndoiesc că avea această foaie de titlu, astfel încât am scris ceea ce am scris pentru coperta a patra, ca și cum aș fi scris despre o carte al cărei autor îl cunoșteam,
dar al cărei titlu nu. De asta, în clipa în care am văzut-o în forma ei finită, am explodat interior, evident, și am început să-mi pun foarte, foarte multe întrebări. Cartea, dacă te uiți pe foaia de gardă, sigur se numește 66, dar dacă te uiți pe copertă, înseamnă 6, linia de simetrie și 6. Și dacă poetul a gândit în mod deliberat, acum din ceea ce a spus, nici nu mă interesează ceea ce gândesc și ceea ce vor poeții spunând despre ei înșiși. Niciodată să nu-i credeți. Sau să-i credeți întotdeauna până la capăt. Sunt în inocența lor de o sinceritate absolută, dar evident tot ceea ce spun nu are nicio legătură cu poezia lor. Pentru că poezia este dincolo. Poezia este dincolo de ei. De asta, unde inițial scrisesem cu acest sentiment despre carte, fără să știu titlul, există două, cel puțin două nivele interesante de lectură a acestei noi cărți ale George Schinte. Primul nivel este cel, să zicem, simplu, al cărții ca obiect. Și George Schinte ne-a obișnuit, mai ales cu volumele publicate după 90, cu această teribilă eleganță a cărții. A cărții, repet, ca obiect. Este un lucru foarte important, după părerea mea. Cartea merită respectată, pentru că respectând cartea, respecti cititorul. Sigur că este un efort financiar greu. Sigur că costă mult, dar merită. Pentru că, într-un fel, ia un cititor o carte de poezie foarte bună, dar apărută în condiții grafice catastrofale, și altfel, ia o carte care inspiră încredere prin chiar felul în care cartea cu pricina arată. E într-un fel ca și relația dintre bărbat și femeie. Într-un fel este o femeie absolut senzațională ca om, dar arătând catastrofal în exterior și respectiv viceversa. De asta, întorcându-mă, spun că există acest prim palier de lectură al cărții. Cartea ca obiect artistic, ea învederând, evident, respectul autorului pentru ideea de carte, pentru ideea de poet și pentru conceptul, dacă vreți, sau pentru instituția, dacă vreți, de cititor. E o carte frumoasă. E o carte frumoasă nu prin coperta ei, ci prin felul în care ea a fost gândită foarte, foarte, foarte atent. Sunt o sumedenie de imagini în carte, imagini artistice și trebuie spus acest lucru. Grafemele, dacă vreți, aparțin lui Gabriel Kelemen. Este un plastician interesant. E foarte interesant că aceste, să le numim ilustrații, pentru că alt cuvânt nu avem la îndemână, ele nu ilustrează poemele, sunt altceva. Ele alcătuiesc un discurs paralel. Dar este evidentă afinitatea electivă a poetului de a alege anumite imagini, astfel încât între poeme și aceste imagini se naște un dialog extrem de interesant. Atunci când citiți o carte de poezie gândită astfel, trebuie să nu săriți peste imaginile ei. Imaginile spun foarte mult. Imaginile te provoacă la un soi de dialog deopotrivă cu imaginea și cu versurile. Prin urmare, acesta ar fi un prim palier pe care cartea poate fi citită. Un al doilea palier ar fi acela, mă întorc acum la ceea ce spuneam la început, dacă ignori la într-o primă fază foaia de gardă și iei doar coperta, acest 6-6 poate însemna un 6 în oglindă, de fapt. Un 66, dar de fapt este un 6 în oglindă. 6, cifra 6,
este, probabil că mulți dintre dumneavoastră știu, în simbolistica numerologică, 6 este cifra lui Venus, cifra Afroditei, iubirii carnale, dar cu aspirație de iubire metafizică. 6 reprezintă armonia, reprezintă echilibrul, reprezintă sinceritatea, reprezintă dragostea și mai ales 6 reprezintă adevărul. Și nu întâmplător, azi suntem în 6. 6 este cifra care reprezintă calmul, care reprezintă relaxarea, care reprezintă capacitatea noastră de a construi punți peste problemele complexe și uneori dure ale existenței, dar 6 înseamnă și iluminarea interioară, revelația, 6 înseamnă aducerea la lumină a acelor aspecte din viața noastră care într-o margine de ființă ne obligă să redescoperim echilibrul mental și spiritual. 6 este cifra care îndeamnă spre compasiune, spre înțelegere și spre iertare. 6 simetric, evident, este imaginea în oglindă, prin urmare o adâncire continuă de pildă doar a acestor, dacă vreți, nu sentimente, ci mai degrabă stări existențiale. Puteți, prin urmare, citi volumul, poemele, mergând pe această simbolistică numerologică și încercând să interpretați sau să trăiți poezia lui George Schinte prin prisma acestei simbolistici. Da, dar cartea pe foaia de gardă se intitulează 66 și autorul chiar adaugă un subtitlu, Poeme dintr-un timp înrămat. Evident că în ordine logică este o aberație, timpul nu poate fi înrămat pentru simplul motiv că nu stă nicio clipă pe loc, clipa în care am rostit acest lucru deja este trecut, iar clipa care vine încă nu știu cum se va configura. Aici se rămează. Lucru foarte interesant. Asta pentru că 66 este, zic tot numerologii, număr maestru. Adică, este 66 este format din vibrațiile și energiile lui 6 dublat. Este un număr angelic. Sunt niște trimite subtile în poezia lui George Schinte între zona angelică. 66 înseamnă hexagonul biblic. Înseamnă numărul creației, numărul mijlocitor între principiul dumnezeesc și manifestarea principiului dumnezeesc în existență. Înseamnă pe cetea lui Solomon, înseamnă scutul lui David, înseamnă statul lui Israel, înseamnă multe, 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 multe alte sensuri. Dar, ca să vin mai aproape în lumea noastră supercivilizată, 66 este și denumirea celei mai celebre autostrăzi din lume, o autostradă care i s-au închinat poeme absolut fabuloase de la Leonard Cohen sau, dacă vreți, de la John Lennon la Leonard Cohen, celebra Highway 66, autostrada 66, supranumită am descoperit după aia supranumită și Mother Road, adică drumul mamă, drumul, singurul drum al lumii care are sens. N-am nicio îndoială că George Schinte nu s-a gândit nici măcar o clipă la toate aceste implicații ale simbolisticii titlului pe care l-a dat cărții, dar pe de altă parte am absoluta convingere, așa cum se întâmplă întotdeauna cu poeții adevărați, cu poeții asupra cărora, ca să-l citez pe un, dacă vreți, prieten comun, pe care și eu și George l-am iubit și iubim de motivă, e vorba de Nichita Stănescu, poeții au întotdeauna atunci când scriu,
de fapt nu ei scriu, ci zicea Nichita Îngereasa scrie, ea dacă vine îți curge prin degete poezia, dacă nu vine poți să abandonezi, că n-are niciun sens să te strofoci, să scrii. Toate aceste lucruri, cum spuneam, toate aceste gânduri au explodat în clipa în care am primit cartea în acest format și am realizat că ceea ce scrisesem, fără să știu titlul cărții, este perfect adevărat. Nu mai repet, Remus mi-a făcut onoarea deosebită, m-am simțit un clasic în viață, când a citat, fără să spună ce citează, dar mi-a umplut sufletul. Ai spus? Nu, eu nu am spus. Și a zis Damian, păi, atât de mult mi-a călcat pe urme, încât până la urmă a reușit să mă calce. Mă bucur pentru această nouă carte a lui George. Eu sper că va fi un pas extrem de important către ceea ce spunea celălalt George Popovici, adică într-o așezare acolo unde este locul. Nu că țin eu, cum să vă spun eu, nu că socot eu că numai membrii Uniunii Scriitorilor sunt scriitori, este profund falsă această afirmație, dar este o structură, este o instituție, totuși profesională, a cărei recunoaștere, așa cum este ea, dificilă și greu de gestionat, este extrem de importantă în destinul unui om. Mă bucur încă o dată că suntem împreună. Și noi mulțumim, Mariana Lanciu. Înainte de a da cuvântul din nou George Popovici, epigramistul nostru, George Popovici, am înțeles că a scris ceva. Bă, nu mai e loc de George aici, mă. Ăla-i George. Aș vrea să fac o observație. După ce mulțumesc domnului George că mi-a oferit această carte, pentru care mă fac obligat să spun eu 4 versuri. Dar înainte de această problemă am observat că domnul Ionel Oprișor, colegul nostru, nu are locul acolo. Deocamdată. Nu e George. Nu că nu e George, pentru că nu are mustăți. Toți cei de față, de aceea aveți mustăți. Numai dânsul face... Corect observat. Da. Pentru data viitoare să nu-și bărbirească mustața. Și pentru cei cu mustăți și fără mustăți de la prezidiu, am scris 5 versuri. Cu mustăți, fără mustoți, domnilor să scrieți cărți, scrieți versuri, scrieți rime, davar domnul sălătate, ca să scrieți mult și bine. Pentru domnul George Scânteie am scris 4 versuri. 66 este, sper, o scânteie de adevăr, cu coperta ei cu tot, cât un buletin de vot. Dacă tot, George, suntem la capitolul ăsta povestiri, ar fi bine să ne spui și tu câteva cuvinte.